luni la ora 9:30 am primit 12 fermieri din județul Călăraș cu diverse probleme pe care le-au avut. După cum știți, în mass media națională, ministrul Florin Barbu s-a întâlnit cu fermierii care au declanșat, să spunem, această grevă spontană și au stabilit câteva criterii, cu RCA-ul, cu Ministerul Transportului, cu permisul B-ul să fie înlocuit de către cel auto ca să nu mai aibă permis de tractor și lucruri care le-au stabilit la nivel național, le-au pus și fermierii la noi, dar le-am dat exact ceea ce s-a discutat cu ministrul și ministrul și asumă că până joi, mâine, în ședința de guvern, să aprobe toate revendicările fermierilor. Dar împreună cu doamna ministru secretar de stat Violeta Mușat, pe care domnul ministru a delegat-o ca luni să nu vină la minister și să rămână să discute problemele fermierilor în județul Călăraș, am mai constatat două probleme pe care fermierii le-au spus suplimentar pe lângă cele care s-au negociat la nivel național. Problemele lor au fost în felul următor. Sunt firme care astăzi au fost executate cu biletele la ordin și au intrat în incidențe bancare. Cei care nu au avut, să spunem, în cauza secetei, posibilitatea să-și plătească facturile la inputuri. Și doi, faptul că i-au fost executați. Sunt și în executare silită mulți dintre ei, cei care au fost prezenți. Vă trei firme au spus că sunt deja în reorganizare, au cerut instanție să se constate reorganizarea, pentru că prin executarea creanțelor sau bunurilor pe care le dețin, îi vor falimenta sau îi vor desființa. Și au solicitat să existe o ordonanță de urgență în care, dacă au certificat de constatarea secetei pe anul 2023, să vină cu ordonanța în care să le permită contractarea de credite noi și să nu se țină cont de aceste incidențe bancare pe care ei astăzi le au și nu mai pot să fie solvabil pentru a prelua credit. Iar a doua solicitare a fost clar, intervenția pe care a spus-o domnul ministru Barbu, că va interveni din fondul Ministerului Agriculturii prin Comisia Europeană să vină cu 100 de euro pe hectar pentru ce înseamnă contractele afectate de importurile din Ucraina. Și a spus că își doresc în continuare, sunt bineveniți acești bani, dar își doresc că dacă acordurile vor fi prelungite după data de 31-a 6-a, ăsta e acordul care îl avem cu Ucraina, că le primim pe o linie directă să aducă mărfuri în portul Constanța fără să stea la rând. Ei au încercat să nu mai fie diferențe între fermierii noștri sau transportatorii care duc în portul Constanța. Ne-a spus că mă depășește ca și competență, nu pot să promit ceva ce nu pot să susțin la nivel național. Este un acord internațional, nu numai în România, în toate țările din Uniunea Europeană, atâta timp cât eu pot să le spun decât atât. Mă pot duce cu lucruri care să pot să fie cu adevărat rezolvate de către doamna ministru secretar de stat, le-am dat și o linie directă, orice problemă are, de acum încolo poate oricând să convoace și doamna ministru secretar să stea prezent, să vină să discute toate problemele care le întâmpină ei în desfășurarea activității de agricultor și fermier în județul Călăraș. Clar, am pus și această solicitare, dacă se prelungește acordul, să se prelungească și această 100 de euro și pentru anul viitor, pentru că vor fi afectați în continuare. Fermierii români au așteptat să-și vândă cerealele, mulți dintre ei și astăzi au cereale pe stoc, așteptând că prețul de la recoltă va crește, cum se întâmpla de obicei, pe timp de iarnă, depozitarea plus, să spunem, bursa de cereale care era, că era la Chicago, că era la Londra, influența pozitiv, să spunem, o creștere a prețului produselor agricole, acum s-a întâmplat invers. A scăzut prețul produselor agricole mai mici decât la recoltă. Îți dorești servicii publice digitalizate și performante, mai multă transparență în activitatea administrației publice județene și acces la servicii publice partajate? Consiliul Județean Călăraș implementează proiectul Soluții Informatice Integrate pentru Simplificarea Administrativă și Reducerea Birocrației prin digitalizarea serviciilor publice partajate la nivelul Consiliului Județean Călăraș. Proiect selectat în cadrul Programului Operațional Capacitatea Administrativă 2014-2020, cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul Social European.